O să fac azi gogoși cu flori de salcâm și pentru asta o să am nevoie, bineînțeles, de florile de salcâm, care sunt puțin cam trecute. Din păcate n-am avut timp să le fac acum câteva zile când mi-am propus. Ele sunt culese astăzi, dar între timp s-au deschis. Trebuiau făcute de acum câteva zile, când erau încă așa, ca niște clopoței. Și am observat că toată lumea le face, le lasă așa ciorchine, le bagă în aluat de clătite americane și le prăjește. Eu nu voi proceda altfel pentru că partea asta nu este chiar atât de gustoasă și nu are rost să le folosim. O să folosesc doar florile pe care le voi separa de codița asta verde. Voi mai folosi două gălbenușuri, miere pe care am dizolvat-o în apă, chefir în care am pus drojdia și îl voi amesteca foarte bine și o linguriță de zahăr, două linguri de zahăr, nucă de cocos, făină și acum o să termin de separat florile de salcâm de codițe. Acum mă ocup și de gălbenușuri. Adaug zahărul peste ele și voi amesteca foarte bine până când se albesc. După ce am bătut bine gălbenușurile cu zahărul, acum adaug chefirul în care am dizolvat drojdia. E timpul să adaug și făina. Urmăresc să iasă un aluat moale. Nu vreau un aluat foarte tare, ca pentru gogoșile clasice. Este suficient cum este așa. Și nu vreau foarte mult aluat. Acum adaug florile de salcâm. Voi pune multe flori de salcâm, pentru că asta este și ideea. Mi-a scăpat o frunzuliță. Nu spălați florile de salcâm. E bine să le culegeți după o ploaie sau dacă le luați dintr-un loc în care aveți încredere, nu este lângă o șosea, nu este foarte poluat sau stați la țară, puteți să le culegeți oricând și nu le mai spălați, pentru că își mai pierd din aromă dacă le spălați. Acum voi amesteca cu grijă până când toate florile vor fi acoperite. Acum le voi lăsa puțin să dospească și pe urmă trecem la etapa următoare. Am pus mai mult ulei în tigaie și acum formez mingiuțe cu mâna și le pun în ulei. Este mai repede cu mâna, se pot face și cu o lingură și ce doriți, dar cred că se fac mult mai repede cu mâna. Puteți să ungeți înainte pe mână cu puțin ulei. Sunt gata. Acum le voi da prin miere și prin nucă de cocos.
Etapa de însiropare și tragere prin nucă de cocos a terminat. Le-am siropat ca lumea. Se poate auzi. Să și gustăm. Sunt delicioase. Chiar se potrivește de minune cocosul cu florile de salcâm.